La împlinirea 70 de ani de la deportările în Bărăgan, la Drajna a fost organizat un eveniment în memoria celor deportați în zilele de 17, 18 și 19 iunie 1951 în satul Dropia, comuna Dragalina. În România comunistă au fost deportate peste 40.000 de persoane din 203 localități situate între Beba Veche, județul Timiș și Gruia, județul Mehedinți, conform hotărârii de miniștri privind deportarea populației de la frontiera cu Iugoslavia. În fiecare an de Rusalii, de aproape 9 ani încoace, la Drajna se întâlnesc foștii deportați din perioada 51-70 din satul Dropia. Mai vin și din celelalte sate care au fost în județul Călăraș. Sate înființate peste noapte, sate unde oamenii aduși din Banat au fost forțați să-și facă bordeie și apoi niște case. În fiecare an se întâlnesc, comemorează evenimentul care le-a marcat viața și merg mai departe. Anul acesta au venit cu noutăți, oamenii au căutat în arhive, în arhivele personale, au găsit fotografii lăsate de părinți și momentul a fost unul absolut deosebit. O să vedeți mai departe imagini și interviuri. Acele fragmente de memorie împărtășite de părinți, auzite de la vecini, reamintite din copilărie, din adolescență, mi se pare că pot fi puse într-un jurnal personal al fiecăruia dintre noastre. Nu cred că va beneficia un astfel de material de notoritatea jurnalului părintelui Steinhardt, dar mă gândesc că ele va reprezenta un moment, cum zic eu, o documentație esențială pentru înțelegerea complexului aspect al deportării, pentru cine va avea plecare să studieze materialul adunat în timp de la mai multe persoane, reamintind diferite aspecte de la cele mai obișnuite. Chiar mă gândeam, fiind astăzi o zi ploioasă și, în general, perioada asta fiind una ploioasă, probabil că unii dintre dumneavoastră vă amintiți ceea ce cineva dintre dumneavoastră mi-a povestit legat de felul în care s-au inundat bordeile atunci când a venit prima ploaie serioasă în locul de deportare și căsuțele acelea împropite repede și cum s-a putut, la punctul acela s-au umplut toate cu apă și probabil stătea să apară în ploaie și apa văltea la rândul ei în casă. Și cumva, chiar dacă e, să zic așa, o amintire cu tristețea ei pentru timpul respectiv, eu zic că este importantă ca să înțelegem situația aceea cu drama ei, pentru fiecare categorie de vârstă. Doamna Lumina a comentat despre faptul că era o problemă asigurarea hranei și că exista din partea statului agresor o modalitate cumva de îndulcire a situației aducându-se ajutoare prin intermediul Crucii Roșii, ajutoare pe care cei maturi le refuzau, deci probabil că o socoteau ca o josire a demnităților, după ce ne-a luat toată agonizeala și ne-a adus aici fără nimic, veniți să vă bată jos cumva de noi cu darurile acestea. Iar pentru cei mici era, cum să spun eu, așteptarea unei hrane mai consistente în condițiile care, în condițiile care hrana care o puteau asigura părinții la timpul respectiv copiilor era foarte sărăcăcioasă, chiar din seama în anumite situații. Asta este doar o scenă din drama timpurilor respective și a situației deportării. Dar vreau să vă spun că am ajuns la această istorisire după ani de zile, când de vorbă cu doamna Lumina, acum am pregătit acestei comemorări, dânsa mi-a împărtășit aceste amintiri care cred eu că n-au fost ușor de purtat, nu sunt ușor de redat, și pentru care am și insistat și voi redeschide discuția aceasta, ca ceea ce ne-am impus să punem în scris, să punem mai
rugăciunea lui Dumnezeu să trăiți. N-ar fi târziu, zic eu, să faceți o agendă, jurnal de deportare, puteți să o intitulați, o agendă în care să vă treceți amintirile, fie ale dumneavoastră, fie ale părinților, dacă mai țineți minte din cele relatate, fie, eu știu, din astfel de întâlniri, poate cineva vă aduce aminte de ceva și puteți să redați amintirea respectivă. Dacă după ce terminăm lângă aici beneficiem de o pauză de ploaie, mergem și la monument și facem acolo pomenire pentru cei adormiți. Mulțumim, părinte! Doamne, sufletelor adormiților robilor tăi, deportați și de fălor veșnică pomenire. Veșnică pomenire. Călcat moarte și pe diavolul ai străbat, Tu, Doamne, odihnește și suflet de la adormiților, robilor Tăi, a tuturor celor care au suferit și au murit în depărtare, în loc luminat, în loc verdat, în loc odihnă, de toată durerea, în stat și suspinul. Și orice greșeală să vă știi cu cuvânt sau cu lucru sau cu gândul ca Dumnezeu bun și viitor, Doamne, iartele lor, Dumnezeu să iert. Că nu e un stăl care să fie vins, un reșat, mă, tu singur să vă cază Tatăl Tăi și Tatăl Tău. Și cuvântul Tău este adevărul Domnului să ne rugăm. Ne miluiește. Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi, adormiți într-o deportare și Tu-i liberarea din ea. Toată Dumnezeul nostru și fie slavă, înălțăm împreună și Părintelui Tău celui fără de început. Și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pentru fericită adormire veșnică odihnă de Doamne, sufletelor adormiților robilor Tăi, deportați de fălor veșnică pomenire. Este important ca să subliniem în interviuri, în mărturiile pe care le oferim și datele despre ce s-a petrecut cu cei care au fost dragi și la un moment dat au murit, fie că erau copilași, s-au întâmplat lucruri respectiv, suferința în momentul deportării sau după. Este o grijă a noastră pentru suflet și mai cu seamă pentru demnitatea umană, aceea de a păstra și rămășițele. Părinții mei au fost luați sigur pe neașteptate, cu toate că zvonuri existau, fie de la sfatul popular, cineva mai apropiat cuiva și din nou un om s-a auzit că urmează să fie ridicat unii dintre noi, dintre ei. A venit totuși pe neașteptate. Din sat nu erau ridicați prea mulți. Nu se puteau solidariza, nu se puteau duce la, mă rog, să se salveze. N-aveau nicio apărare. N-aveau, nu se puteau apăra, exact. Au fost cazuri, eu am mărturii indirecte, direct am aproape de zero. Indirect înseamnă de la prieteni, de la rude mai care încă trăiesc. Vă pot da două sau trei
O verișoară spre 80 de ani este acum. A văzut în dimineața deportării să ieșise cu caprele, cum ieșea de obicei. Era mică, în jur de 10-12 ani, nu mai mult, cu caprele. Și a văzut soldați cam deși i s-au părut ei pe culmea unui sat, fântâna domnească e satul. Și nu înțelegea, nu își punea problema. A văzut în același timp cum peste gardul unui vecin erau dat la celălalt niște corpuri de mobilă, un pat ulterior, probabil, că reconsidera lucrurile, nu le-a înțeles atunci. Dulapuri și un pat. La întoarcerea din Bărăgan, familia respectivă a primit înapoi patul și două, mă rog, unul din dulapul s-a fi deteriorat, de exemplu. Dar a fost un fel de solidaritate, l-am interpretat eu. Sunt și alte exemple, dacă cineva se plângea sau ridica vocea, era imediat atenționat, să nu zic atins de vreun milițian mai zelos. Au fost cazuri chiar în familia ei, rude. În ce mă privește, părinții au venit aici, au lăsat acolo bunurile, au fost distruse, peste 5 ani n-au mai găsit nici... Au găsit casa ruinată, iar în Bărăgan, la 3 luni, bunica a murit. Înmormântată în Slobozia, cimitirul probabil orașului atunci, cum a putut tatăl. Tatăl a întrerupt activitatea pentru o lună și ceva, reiese din cartea de muncă, noi bănuim că pentru asta, nu ne-au povestit, nu s-a pus problema, nu pot să vă spun, n-am apucat. Aici a fost, am întâlnit iarăși oameni care l-au sprijinit, l-au ajutat, spunea, avea un respect pentru anumite nume, nu le mai țin minte, dar îi pomenea din când în când, ca mecanic batozaș, pentru că avusese în familie batoză și crescuse cu ea, deci se pricepea în acest domeniu. În 55 s-a întors. Am momentele le pot apropia destul de mult. Un certificat de naștere eliberat pe 29 noiembrie de naștere la întoarcere. Și la plecarea din Bărăgan avem încheierea contractului de muncă la 1 noiembrie, la 31 octombrie de fapt. S-a încheiat. Deci luna noiembrie a fost lună de întors. Iar în comună, cum am spus, ca și alții au pățit la fel, a trebuit să meargă în comuna vecină să doarmă seară de seară pentru un an de zile, pentru a nu-i prinde miliția peste noaptea acolo. Ziua probabil că aveau voie să vină, dar noaptea trebuiau să doarmă în raionul vecin. Raionul neînvecinat cu... Raionul Strehaia era neînvecinat cu Dunărea, cu granița. Sigur, legat de asta, el a obținut concursul unui prieten naș al meu, avocatul Robescu, care a trimis o scrisoare ministrului de interne, nu știu, de fapt, a compus-o. Nu știu dacă a trimis-o, de răspuns vizor. Cert e că după un an a primit dreptul de a se întoarce, au reparat casa cum s-a putut și noi am eu am început școala destul de repede. Un an stătusem acolo, deci 5 ani. E, am mai stat un an, am început un pic înainte de am primit 7 ani. Pe parcursul vieții nu s-a vorbit de faptul că am fost deportat. Nu vorbeam. Eu însumi, spunea cineva, doamna Ludmila, că pentru a promova gradul a trebuit să se înscrie în partid. N-am avut această presiune, dar colegii au încercat să mă înscrie. Am scăpat de între reprize, pentru că știam că trebuie să le spun că am trecut prin Bărăgan, că m-am născut aici, am făcut liceul Severin, care e explicația. Mă gândeam cu... Nu mi-era plăcut. Deci, pe scurt, am fost ocrotit de acest... De această, în fine, neplăcere, aș putea zice, să fiu membru de partid, o ședință în plus, nici alte inconveniente, nu. Dar oamenii nu știau, v-am spus, am stat lângă oameni despre care n-am știut că au fost deportați. Nu mai văd chiar copil când să zicem că suntem predispuși la comunica, colegi de liceu, de facultate.
Ei, în fine, ulterior, spre 89, am aflat de coleg care fusese închis. Deci chiar închis, nu deportat, altceva. Deci s-a ajuns cu mărturisirea, s-a reușit. Și atunci am spus și eu că eu sunt printre cei deportați. Astfel am căpătat și încrederea unui alt coleg venit din Basarabia. El zicea că a adus armatele rusești aici, în sensul că venea în fața lor la o săptămână, la două. Da, în bine, în glumă. Evident, era o glumă, o ironie a lui, nu? La adresa rușilor. Senur, care... Între timp, sigur, am căpătat interes pentru... Interes am avut, dar nu am putut discuta. Ideal era să discut cu mama, că ea mai rămăsese după 89. Nu prea am avut cu cine. Deplasarea era dificilă pentru noi, n-aveam mașină nici acum, decât cu băiatul, că aveam noroc acum, dar poate și de asta nu ne duceam prea des în mehedințul nostru de unde pornisem. Între timp, sigur, am luat legătura. Acum am văzut ce au pățit mehedințenii, ce au pățit timișorenii, bănățenii noștri. Și alții, nu numai ei, din alte zone, am găsit în arhiva CNSAS oameni din Cugir. Nici o problemă cu... cu granița... Exact. Și din alte motive au fost de multe ori deportați. Am găsit accidental. Sunt niște simboluri pe fișele de la CNSAS pe care nu le înțelegeam. RR6100, vă dau un exemplu. Eu am crezut multă vreme că e raftul și rândul. Așa era în mintea mea, într-o arhivă, într-o bibliotecă, cu gând. Și după multe căutări, am nimerit o fișă completată în clar. Ridicarea ceva în genul ăsta, domiciliare, asta a fost capital, conform ordinului meu aici, 6100. Atunci am înțeles ce vrea să spună. Dar sunt multe alte simboluri pe care ei, ofițerii care controlau fișele, le făceau pe fișe și erau într-un fel codificat. CNSAS-ul nu a pus lucrurile astea la muritoare. Nu, noi le-am, într-o revistă de la Severin, le-am sugerat acest lucru. Da. Să vedem, ne voi trimite și la CNSAS, că îmi place de ei, ce fac ei, o muncă deosebită. Dar răsfoind fișele, mi-am dat seama de grozăvii care s-au petrecut, pe care nu le-am fi bănuit. Din simpla fișe, două pagini cu puține însemnări pe fiecare, ne dăm seama de ce au însemnat, cum au fost distruse viețile multor oameni. Unde sunteți născut? Tragalina Nouă se numea atunci. Deci Drofia, ulterior, aproape de aici. Și? 5-6 km, nu știu cât pot fi. Până la ce vârstă ați rămas aici? 4 ani. Mai aveți amintiri? Nu, nesemnificative. Că a venit bunicul odată din Mehedin și eu am rămas cu impresia că a alergat după șobolan prin... Asta e imaginea mea, nu? Și... fata vecinilor mai mare cu ceva, cu 12 ani mai mare decât noi, decât mine și fratele meu, care ne întreținea, ca să zic. Mai sunt și altele mai grele, că mama plângea destul de des. Asta e grea. După plecare, dacă... În tren un pic. Comunicau oamenii dintr-un vagon în celălalt, spuneau că am rămas cu impresia că în vagonul vecin a fost găsit un șarpe, deși eram în noiembrie. Și pare greu, dar poate în balot de până în ceva, că luați, nu știu dacă au luat vite cu ei înapoi, eu nu știu asta, dar sunt unele impresii ca... Momente de joacă, momente de mâncare, momente de... Nu, joaca un pic că era practic între noi pe drum, probabil vara aceea, atât, un pic practic, mergeam destul, sigur. Și după ce ați ajuns acolo unde pe urmă ați trăit toată viața, ați avut vreodată informația acum că
felul ăsta de mâncare sau de băutură ar fi din Bărăgan sau din altceva? Nu știu ce puteam să mâncăm aici. Și nici nu v-a povestit cineva? Nu a venit niciodată în discuție. Acum un domn, Panduru, care nume printre deportați, nume important, spunea că pe unii ne-au lăsat într-un câmp de mazăre, pe alții într-unul de pur și simplu de grâu. Dar el spunea că am mâncat mazăre pentru toată viața. Așa să vă spun. Dar eu nu am. Era cu 17 ani. Mai mare era. Și când ați aflat de fapt ce s-a întâmplat? Ce vârstă aveți? Încet, încet sesizam. Știam că am fost mutați. Știu când am venit. Am stat primul an la bunicul dinspre mamă, în casa lui. În ce localitate? Comuna Fântâna Domnească, dar acolo era un sătuc izolat al bunicului meu, la șoseaua asta națională, unde trecuseră nemții cu un pic înainte la retragere, rușii după ei, deci e drumul național Craiova-Severin. Plumișor. Comuna acum este Plumișor, sau pe denumit, în Mehedin. Știu eu, n-am lucruri de... Acolo am stat până la 14 ani, după aceea am făcut liceul în Severin și am venit din 70 în București. Am plecat doar puțin. De asta am stat puțin acasă. Și în ca să pot vorbi. Întregul adevăr când s-a relevat? Abia ororile, de-abia după 90. Nu, înainte, cu adevărat, n-am avut idee de dimensiunea nenorocirii. N-am avut. Chiar și acum văd oameni mai mari. Verișoarele mea, cea care mi-a spus unele lucruri, ea credea că toți deportații au fost duși într-un singur sat. Ce pare incredibil. Noi știam, bine, din 90 încoare am tot aflat. 18 sat. Se știe, dar ea a crezut că toți oamenii care au fost deportați trebuie să se cunoască între ei. V-ați putea spune mai multe fabulații din astea de ale ei, dar... Nu contează. Trăiește în Reșița, în Reșița care a fost expus. Ca să urmați pe urmă treptele în învățământ, ați avut probleme de-a lungul vieții? Nu m-aș putea plânge, nu. Dar probabil că, dacă aș fi fost membru de partid, probabil că aveam acces la alte lucruri pe care, nu, altfel nu le-am dorit, n-am fost noi atins pe cele materiale, așa. Nu pot zice. Nu, a fost o jenă interioară de a spune că am fost dislocat, deportat, ce cuvânt aș fi găsit, nu știu. Deportat era cel mai des pentru noi, dar o jenă, n-aș putea să vă spun de ce. N-am putut să o depășesc. A fost așa, poate un stigmat considerat. Nu pot să-i zic. Că l-am evitat. Oricum, am evitat problema. Bănuiesc că propaganda de la vremea respectivă și-a făcut datoria în așa fel încât să poată arunca acest stigmat asupra celor care au fost posibil. Aici. Oricum, eu nu i-am crezut. Trebuie să vă spun că eu am fost anti-sistem, anticomunism. Acum nu anti-sistem sună... Ce a fost în SUA, să zicem, nu. Nu acceptam. Am un moment de care mi-a amintit un prieten după 89. La învățământul politic participam toți, fie că eram, fie că nu eram membri de partid. Și ei se citau din documente, prin 82, 83, trebuie, nu mai târziu de 83. Și spuneau că, nu mai contează ce spuseseră înainte, dar eu le-am spus că degeaba scriem documentele de partiții de stat, că asta era formula, că s-a terminat electrificarea țării. Eu stau în zona care, pe lângă care trec firele de înaltă tensiune de la porțile de fier la Slatina, la 500 de metri, și din comuna mea de 14 state, imediat e număr 7 care n-am curent. Un exemplu, un coleg, prieten basarabean, cel care zicea că a adus armatele rusești aici, în glumă, evident, după 89 mi-a spus: domne, ți-amintești când ai spus
cu electrificarea, că eu l-o zic, tot e spus cum mi-a spus. Da, eu știu că doamna aceea care ne făcea învățământul politic a înregistrat că am luat cuvântul. Altcineva nu m-a întrebat nimic. Ei, el se aștepta ca eu să dispar dintre ei. În urmă, a trecut o săptămână, a trecut două, n-am dispărut. E ceva suspect. Sunt poate un provocator. Însă, între timp, am aflat că am fost dislocat, sau deportat, sau ridicat, că sunt mai multe cuvinte. Și m-au acceptat în clubul lor, să zic așa, și sigur, am suportat mai ușor. Ascultam Europa Liberă, vedeți, 89, Timișoara, sâmbătă a început, duminică dimineața, ora 5, pe mine m-a trezit de la Europa 5. Liberă cineva care a început la 5 și ceva, 5.20, și eu am sunat un prieten să asculte și radio. Noi am spus, vreau să vă spun, nu eram deci pe linie, nu puteam fi în familie. Când eram mici, când mergeam la școală, mergeam de sculți. Așa ni se tăbăciseră tălpile, că nu simțeam colții babii. Iar în clasă era motorină și vai de mine ce ne lustruiau pe urmă tălpițele, doamne, doamne, ni le lustruiau de ziceai că sunt... Of, doamne, greu. De când erați mici, vă aduceți aminte ce jocuri jucați? E ca toți copiii, șotronul jucam, nici a pleașca, nici nu mai știu cum le mai ziceam, tot ce, formă, baba oarba, ce mai jucam, de-a vă-ți ascunsele, ne ascundeam după paie, după șira de paie, după cocen, după vai, dar totuși nu prea am avut noi copilărie. Și până la... ce? Până la ce vârstă ați stat în... În Dropia? Da. Am stat cam 20 de ani aveam. Wow. Am stat mult noi. Noi, basarabinii, n-am avut unde ne duce. N-am avut unde. Marea majoritate s-au dus la București, la Mogoșoaia, la cinematografie. Acolo e un cartier pe lângă cinematografie, la Bufte acolo, pe lângă studioul cinematografic, și acolo e un cartier de basarabeni. Și acolo sunt neamurile. Da, ca în orice familie de oameni încăpățânați, tata era țărănist, frații lui mama erau liberali. Nu s-au împăcat până au murit. Așa au fost de înverșunați. Nu e bună politică asta. Nu e deloc bună, dar de ce? Bine, fratele lui mama cel mare a fost primar mult timp în Basarabia. Bunicul din partea lui mama primar. În ce localitate? Cotul Chitaiului. În județul Cetatea Albă. Acum Belgorod, în Ucraina. Și bunicul din partea mamei a fost primar și după ce mai târziu a preluat unchiul liberal și tata țărănist. Și doamne, doamne, scântei ieșeau, scântei din ei când începeau să contrazică. Tata era pentru pământ. Ceilalți erau pentru industrializare, pentru capitalizare, pentru mai știu eu ce aveau ei în cap. Și i-a lovit socialismul pe toți. Dar ce ne-a lovit? Că mama e din 12 frați și două surori în Siberia au fost duse. Și când ne-au ridicat pe noi, ne-au spus inițial că ne duc în Siberia. Ne-a spus soțelul care era și după aceea când am ajuns la Craiova, cred că am ajuns, ofițerul a venit și a spus că plângeau ai mei și plângeam și noi copiii, și la 8 ani plângeam mama, plângeam și eu. Și atunci a venit un ofițer și ne-a spus, stați liniștiți că vă duce în Bărăgan, Siberia României, dar sunteți în țară. Am fost mulțumiți. De ce? Pentru că noi am fugit de ruși. Păi noi din 44 până în 47, mai mult prin păduri am stat și prin vii, sub nuci, pentru că ne-am ascuns de ruși. Dar culmea, la Dropia, e la 3 km, era la 3 km de Drajna. Și mai încolo, la vreo 2 km, era o fermă. Era Sovromul, sovietul român.
Și veneau rușii în sat. Vai, vai, Basarabin, eram morți. Eram ferți de frică. Pentru că știți ce urât să vorbeau cu noi când auzeau: "Oh, ați fugit de noi!" Și ce ne era frică, ce să spun, tata a fost un fricos. Tot din chiaburi nu ne-au scos. Și că de aia am și plecat de acolo, că am fost nițel înstăriți din Basarabia. Și am plecat de acolo. Și aici de-abia ne aranjasem și noi în Jimbolia și ne-am așezat la graniță, Doamne, Doamne. Și am fost titoiști. Și din cauza titoiștilor, că suntem titoiști, ne-au adus pe Bărăgan, în câmpul liber. Doamne, Doamne, să vii noaptea în câmp și să stai sub cerul liber. Și după ce a plouat, când a plouat, ne-a apucat o ploaie și în baracă. Și după ce ne-am făcut bordeiul, la fel, ne-am umplut bordeiul de apă, am ieșit afară să ne uscăm, sub cerul liber, torna cu găleata și noi ca paparudele. Și mulți s-au îmbolnăvit de plămâni atunci, pentru că vară, dar tot era noapte, că ploua noaptea. Dar culmea a fost cu nemții, pentru că șvabii n-au știut, dar ei cum sunt gospodari și au făcut bordeele drepte și coborau cu scara. Apa când a venit le-a luat scara și n-au putut să mai urce și așa să bălăceau în apă. Strigau și s-au dus vecinii, că noi aveam bordeele mai mici și s-au dus și i-au scos din apă. Le pluteau lucrurile la toți, ne pluteau 2-3 trențe aveam și noi acolo, că nu ne-au lăsat pe toți. A depins foarte mult de ofițer și de soldat, dar și de ofițerul care era cu pușca în spatele nostru. Vii tu cu pușca în spatele unui copil, eram de 8 ani, vii să mă ameninți, că mă împuști, să nu plec nicăieri, să stau cu minte. Copil cu minte și babă frumoasă. Și... dar uite că asta s-a întâmplat. Și pe urmă, ce mai, Doamne, Doamne, casele când se surpau, nu puteau, ce mai, chin. Și când au studenți și liceieni, pune-i să lipească. Ce știau ei să lipească? Amestecau pământul cu paie și lipeau. Femeile bătrâne i-au mai învățat pe ei, dar ce să-i înveți, că totuși era destul de dificil. Dar vieții copiii s-au învățat să lipească, am învățat să lipim. Ne-am lipit casele, au lipit, ne făceam prispe, era concurență de garduri, care mai de care să fie mai frumos, gard la stradă, în rest n-aveam gard. Dar gard din bețe de floarea soarelui sau din strujeni, de porumb. Am văzut fotografii. Carduri aliniate, concurență, care îl face mai frumos. Și mai ales noi, copiii și tinerii, voileu, noi țupa, alergam să le ducem floarea soarelui, bieții la ăștia mai mari și ăștia mai mari făceau și... Ionică, Georgică, strigau unii la alții, i-am terminat gardul, cum l-ai făcut? Ia să vedem. Vai. Și acum când ne amintim, dar nu pot să trec pe acolo. Nu pot. Îmi vine să plâng și plâng de... Nu mai pot să rezist. Nu pot. Cu copiii, când eram aici la școală, mergeam cu copiii în practică acolo, dar nu puteam. Nu puteam să mă abțin. Plângeam până când treceam de zona satului, că ne duceau mai încolo copiii când eram la depănușat. Dar aveți și amintiri plăcute? Din perioada aceea? Da. Da. Adică, nemții, să știți că totuși au fost mai optimiști ca noi. Adică, din toată sărăcia, din tot, v-am spus, nu știu dacă ați apucat, dacă ați auzit, când veneau la Ivănești, le-au adus instrumente muzicale la unii. Și vai ce fanfară, vai ce fanfară, Doamne, știți cum? Și băiatul care a fost aici, el era cu acordeonul și el a mai cântat și verii lui cântau, dar nu mai știu la ce, ceva de suflat, nu mai știu ce era.
Nu pot să spun ce instrument era, oricum era, dar când au fost nemții și în Germania, vecina mea a condus corul și tatăl ei, fanfara din Germania, nu mai știu unde s-au retras ei. Dar noi am mai ținut legătura cu unii dintre ei, mulți au murit și dintre ei, nu știu, și acolo. Dar am ținut legătura. Culmea e că mergeam în Bulgaria, acolo închiriam mașini și veneau la noi în sat. Veneau încoace. Veneau la Slobozia, la mine au venit la Slobozia sau veneau la Drajna, veneau. În afară de fanfară au mai fost și alte momente. Serbările de sfârșit de an erau deosebite. Erau deosebite. Erau serbări cu poezie, cântec, la. Dar și serbare din asta sportivă, cu jocuri. Era cu stegulețe, cu pamblicuțe, cu bețe, nu știu cum era. Acum am văzut... Da, păi era un avânt al gimnasticii în perioada respectivă în toată țara. Gimnastică, dar ce gimnastică? În perioada între 51-55. La handbal au venit fetele din Dragalina, echipă de handbal, să joace cu ale noastre. N-a mers. Ale erau ale noastre? Nu, ale lor. Ale lor? Dacă vă spun, acum vorbesc urât, dar că veneau cu niște nădragi până aici, așa, ale noastre, cu short și un picior frumos la ele, Doamne, Doamne, niște strahoane, așa, durdulii venite din Banat, copii dăștia, așa, culmea. Când am venit aici, aerul de aici ne-a prit mai mult decât din Jimbolia, adică din Banat. Semăna mai mult cu ce era în Basarabia? Nu că semăna, era aer mai curat. Era mai curat? Era mai poluat în Jimbolia. Erau foarte multe fabrici. Erau fabrici și era aerul mai poluat. Aici a fost aerul mai curat. Culmea, aici ne-am simțit din punctul ăsta de vedere mult mai bine. Și din cauza asta a făcut ca noi să fim mai sănătoși. Și culmea, că comuniștii nu ne-au lăsat totuși să murim atunci, ne-au făcut antitetanus, nu știu ce, vaccin după vaccin. Nu ne-au lăsat fără vaccin. Ați spus că erau durdulii. Ce mâncați? Mămăligă. Mămăligă și cu ce găseam? Cartofi, iară. Dar nemții erau mai... se hrăneau mai bine. De ce? Veneau mai des de la Banat, de la Ivănești, nu știu, 10-12 câți kilometri sunt de acolo, veneau neamurile și le aduceau. Dar și aici, foarte repede noi ne-am crescut. Vaci am avut, porci, cai am venit cu cai, mulți au venit cu cai, dar am avut porci și păsări. Vaci, porci, păsări, imediat, de unde am făcut rost, din trențele noastre ce am avut, am vândut, am lucrat la fermă până n-am mai putut. Dar am lucrat la 4 dimineața la fermă, ne duceam și veneam când se nopta. Nu ne uitam că e soarele, ca cei din Dragalina. Păi cei din Dragalina, noi, din satul nou, deci după un an de zile, noi le-am dus la piață cartofi, fasole și alte cele. Zarzava de la noi din sat. Noi le-am dus la satul vechi. Ei aveau porcul și cățaua legate de corcoduș. Dacă spun... Da, serios. Iar asta înseamnă că făceau țuică. S-o fi făcut țuică, da. Dar noi, vai de mine, păi da ce? Și grădinile care mai de care, vai de mine, care mai de care era mai aliniată. Și altceva iară. Cu ce ne mai distram? Oltenii cu zărzărică zărzărea și cântecele lor. Oltean sunt, oltean îmi zice, Doamne, buia satul când, după câtva timp. Și unii din bătrânii ziceau, uite, sunt tineri nu sănătoși la cap. Și pe urmă ei ziceau, dar ce tata le ziceau la ăștia în vârstă, ce să ne punem frânghia în gât? Mergem înainte. Erau unii optimiști totuși. Și se vede treaba că a prins bine, că... Stăm de vorbă astăzi. Da, a prins bine pentru că ne-am mai încurajat și pe noi și noi copiii. Adică dacă am fi stat cu ăștia care boceau toată ziua, și stau cu nasul în batistă și plângeau și boceau, ce să alegea de noi? Și așa ne-am îmbolnăvit mulți. Eu, de exemplu, de atunci am probleme cu tiroida.
și dacă n-am avut bani, n-am avut cum să mă duc la medic, am avut consecințe, deci urmările au fost așa. Și după asta inima, tensiunea, asta, diabet și alte cele s-au adunat. Dar dacă eram mai optimistă cum erau oltenii, era mult mai bine. Și bănățenii erau mai pasivi așa, dar nemții mergem înainte cu fanfara, cu ce și cu munca. Munceau cu toții ca nebunii. Dar știți cum erau grădinile? Rai. Rai. Frumoase, în față pomi fructiferi aliniați toți, în spate cartofi, un petec de porumb, un petec de curte, un petec de zarzava, de una, de alta, tot, 2500 de metri pătrați am avut grădina, dar a fost la milimetru cultivată. Un milimetru cred că n-a rămas de cultivat. Foarte, toți, concurență, care e mai frumos, ne uitam la vecini, a pus, știu eu, n-am pus mazăre, unde pun mazăre, uite aici un loc șor, hai să pun și eu mazăre. Ce-a mai pus? Are purcei, aoleo, și... Nu-mi dă și mie un purcel? Hai să vedem, luăm și să creștem și noi un porc. Porci, vaci, oi, capre. Și noi, cu cât eram mici, cu caprele, cu vacile, cu oile.